Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube, eu sunt Magda și astăzi vă invit în micul meu atelier de artă. În sfârșit m-am întors acasă și am reintrat în atelierul de artă, chiar dacă este octombrie, în sfârșit de octombrie, este destul de cald afară și deci în atelier. Așa că am pregătit pentru voi un mic haul, cum v-am obișnuit de câte ori mă întorc de la Pitești. Dar vreau să vă arăt și niște cărți vechi pe care le-am găsit, care nu mai sunt în foarte bună stare de funcționare, dar o să le folosesc ca și colaje pe unele pentru că arată extraordinar și poate, de ce nu, unele imagini le putem și schița sau picta în caietul nostru de artă, în jurnalul acela pe care încă nu am început să fac nimic în el, dar sper că luna asta, cât voi sta, voi reuși, pentru că am foarte multe de făcut. O să vă arăt ce am cumpărat întâi de la second hand și apoi de la magazine. Am luat aceste bucăți de lemn. Sper să puteți vedea, că nu știu de ce tot face lumina probleme. Și e și pe o parte și pe cealaltă găurit. Și m-am gândit să le pictez. Acestea au fost 4 lei bucata. Destul de scumpicele, dar ținând cont că eu nu mă apuc să tai acum copacii ca să fac chestiile astea, le-am luat pe acestea. Sunt micuțe și mă gândeam că poate reușesc să pictez ceva peisaje pe ele. Nu știu dacă în spiritul iernii sau cu toamna, cele pe care vreau să le fac de la prietena mea din Statele Unite. De asemenea, am mai găsit acest medalion. Și pe o parte și pe cealaltă. Acesta e, nu știu din ce, dintr-un material foarte subțire și ușor. Dar mă gândeam că putem face charmuri din acelea pentru art journal. De asemenea, stați că scot, că știu că nu se vede foarte bine cu celofanul acela pe... Am găsit acest pin care m-a dus în spiritul acela lui Kandinsky cu picturile lui. Și când l-am văzut, am zis că de ce nu, ar putea fi o inspirație bună pentru a continua să pictez tot timpul, mai ales atunci când nu am. Și acest ursuleț este un fel de insignă care pe mine m-a dus cu gândul la un ursuleț panda. Focus. Deși urechile sunt albe, dar poate le putem picta cu un acril. Nu știu. Acrilic, că nu e corect acril. Acrilul e altceva. Apoi am mai găsit, pe astea am dat, cred că, dați-mi o aminte, 2 lei de bucată. Și pe aceasta și pe pin. Apoi am găsit cu 6 lei acest hipopotam, care mi-a plăcut foarte mult. Este, nu știu din ce este exact, are niște desene drăguțe pe el. Nu știu de ce nu vede, nu focusează. Și este destul de greoi, are atârnat un lanț din acesta de breloc, dar mă gândeam să fac tot așa un fel de charm, pentru că are foarte multe inele din acestea și aș putea adăuga biluțe sau vedem. Acesta a fost 6 lei. Nu am luat prețurile ca să știu exact cât am dat pe ele. Aceasta este o căsuță de păsărele și când am văzut-o m-am gândit la lăstunii mei. Pe acesta am dat 2 lei. Este dintr-un lemn ușor, dar mi s-a părut drăguță de atârnat. Mai ales acum că au plecat lăstunii, s-au dus, cred că au plecat pe la 1 octombrie.
Deci îi mai vedem anul viitor. Mă tot mut în atelier pentru că nu știu cum e lumina asta de năucește telefonul. Am luat acești năsturei. Hai că sper să puteți vedea. O să-i scot să-i vedeți. Pe aceștia am dat pe tot setul 2 lei pentru că am găsit la reducere, dar nu toate au fost la reducere, n-am nimerit în aceeași zi. Aceștia sunt sub formă de pian, de note muzicale, de trifoi și pe spate și pe față, cum arată. Aceștia tot note muzicale, dar argintii. Și acesta un alt trifoi. Pe aceștia tot așa, mă gândeam că poate la acel hipopotam i-aș putea pune sau poate am face am găsit, nu știu, ceva hârtie muzicală cu note muzicale și făcut ceva în art journal. Trebuie să mă apuc neapărat pentru că v-am tot amenințat și degeaba. Scuze. Apoi am găsit aceste stickere, tot la second. Cred că, de fapt, nu sunt stickere, sunt tatuaje, din câte am citit eu pe aici, scrie în germană. Și mă gândesc că totuși le-aș putea folosi ca stickere. Nu știu, voi ce ziceți? O să vedem. Apoi am găsit, astea au fost, ce voi arăta acum, au fost la reducere, cu acei năsturei le-am găsit. Stați că mi s-au cam desprins toate. Apoi am găsit aceste mărgeluțe din lemn cu diverse forme și culori, foarte vesele. Și așa, cutia nu este chiar foarte, într-o stare chiar foarte bună. A venit și cu acest elastic pentru a face brățări și lănțișoare. Deci avem de lucru pentru făcut cearmurile. Acestea au venit într-o punguță cu diverse tăieturi. Toate au fost 6 lei. Nu știu dacă le voi folosi la ceva, dar dacă tot au venit cu acești căluți, ne inspire pentru a face ceva pentru copii. Nu știu. Vom vedea. Apoi de la papetărie mi-am luat acest tuș de ștampilă neagră. După câte văd este, să-l și deschid, cred că cu picurător, nu pot să-mi dau seama. Și mă gândeam că aș putea să-l folosesc și la pictat. Nu știu. O să vedem. Acesta a fost 3 lei. Am niște ștampile din acelea cumpărate de la Lidl care sunt sub orice critică și nu mai au culoarea aceea neagră, așa că de-aia le-am luat pe acesta pentru a le umple. Și tot cu 3 lei am luat această bandă dublu adezivă pentru felicitări. Apoi de la Pepco am găsit iar aceste benzi decorative. Sper că puteți vedea. Astea au fost 4 lei. Îmi plac foarte mult, de folosit în bullet journal. Foarte, foarte mult. Și asta tot de la papetărie am luat-o. Asta a fost 5 lei. Sunt un fel de sticky notes. Notițe din acele adezive pe care pot scrie. Mi s-a părut interesant. Apoi de la Lidl, de la Pepco am luat cu 8,50 lei această carte cu sticăre. Și e pentru copii. Mi-a plăcut foarte mult. Mi-au plăcut sticărele. Enorm mi-au plăcut. Pentru că sunt așa vesele. Oricând avem nevoie de astfel de sticăre să ne înfrumusețeze viața.
Pegas. Și am mai luat acest caiet cu cartoane colorate, tot pentru felicitări. Nu știu încă dacă să le folosesc tot pe acele albe sau să pun colorate. Voi vedea în funcție de cum arată felicitările pe ele. Acesta a fost 3 lei. Și am mai luat un scrapbook din acela. L-ați mai văzut că vi l-am mai arătat. Cu forme decupate pe spate. Mi-a plăcut ăsta foarte mult. L-am folosit în bullet journal și da așa de bine. Extraordinar. Iar aseară am fost la Kaufland și am găsit acest caiet. La reducere ăsta a fost 3 lei. Deci nu mi-a venit să cred că l-am văzut. Am mai arătat eu că am mai găsit așa la Kaufland. Cu imagini așa. Trebuie neapărat să ne apucăm de acel art journal. Abia aștept să fac ceva în ele, în caiet. Sunt superbe imaginile. Și eu am în plan să fac niște semne de carte și tag-uri din acelea, etichete cred că se zice în română. Și mă gândeam să folosesc tot așa astfel de imagini. De ce nu? Vedem ce iese. Trebuie să încercăm de toate. Acasă am găsit, cum vă spuneam, niște chestii foarte interesante. Am tot căutat prin poze și am făcut puțină ordine pe acolo. Și am găsit niște felicitări foarte vechi pe care le aveau părinții mei, așa că le-am luat pentru acest art journal. Ele sunt foarte frumoase, unele și nescrise, aceasta nu. Dar sunt vechi, poate vă aduceți aminte de ele, care sunteți mai de vârsta mea. Nu știu dacă se vede foarte bine pe cameră. Aceasta a primit-o maică-mea de la Arpechim, cred că acum ani mulți. Și ce e interesant, că scrie în toate limbile, inclusiv în limba chineză. Super tare! Mi se pare că atunci erau niște felicitări foarte frumoase. Așa cum sunt, dar nu știu, atunci parcă avea un alt aer. Aceasta e invitația de nuntă de la a părinților mei. Și mă gândeam că și pe aceasta aș putea o folosi la art journal. Iar acestea sunt niște vederi foarte vechi. Asta este defileul Dâmbovicioarei. Nu scrie când este făcută poza. Băi, că sper să puteți vedea. Este foarte veche oricum. Și acestea sunt niște poze cu mașini Dacia, vechile mașini Dacia. Aici este Mamaia, cred. Felicitare cu Mamaia, vedere. Iar o mașină Dacia. Asta este Casa Armatei din Brașov. Și mi se pare foarte tare. Chestia asta a fost 2,50 lei. Nu știu dacă puteți vedea, că nu știu cât focusează. Dar mi se pare foarte tare. Trebuie să folosim chestia asta. Asta este tot de la Dacia, cred. La vidrarul. Acestea sunt cu flori. Aceasta este din Beijing. Unchiul mamei i-a trimis-o când a fost acolo. Uai, mi se pare super tare. Super tare de pus pe acel board ca să ajungem în China.
Acesta este cu Atena. Foarte frumos acolo. Acesta este Mircea cel Bătrân. Cred că am luat-o de la Cozi asta când am fost eu într-o excursie cu școala. Asta este, cred că tot de la mare, dar nu știu de unde, nu știu dacă de la Mamaia sau în altă parte. Asta este Târgu Mureș. Trebuie să mergem și la Târgu Mureș să vedem grădina zoologică, că e superbă, e una dintre cele mai frumoase din țară. Aici e ceva din Germania, cred. Și aceasta este Valea Dâmboviței la Cetățeni, unde am eu țara, unde este țara la care merg și muncesc din greu. Am mai găsit și aceste plicuri foarte interesante de ascuns chestii. Știu că dacă vă aduceți aminte, de fapt trebuie să vă aduceți aminte, aceste timbre din anii 90, când a fost Revoluția în România. Am găsit și acest mărțișor pe care vreau să-l desprind de aici și poate să-l reușesc să-l folosesc la cearm. Este într-un fel de piele cu tot felul de fulgi cum se făceau pe vremuri. Da, mi s-a părut interesant. Tot pentru Art Journal am găsit și această factură pe care o avea maică-mea și care dă foarte bine în Art Journal ca puncte de focus. Mi s-a părut interesantă. Am găsit și această carte de rugăciuni. Deci sper să puteți vedea, pentru că astea sunt cărți foarte vechi. Asta a avut-o străbunicul meu. Am căutat să văd de când este această cărticică, dar nu are toate paginile rupte, nu a fost reținută foarte bine, dar căutând am găsit acest trifoi cu 4 foi. Ce tare! Foarte interesant. Însă străbunicul meu cumpăra foarte multe cărți. Aceasta, așa, este un fel de calendar, cred. Nici asta nu are, mai are pagini, nu mai, coperți, nu mai are multe din pagini. Da, mi se pare interesante acestea cărți religioase pe care le tot cumpărau. Aceasta, sta să văd, este tot așa o carte veche, că sunt numai cărți care i-au aparținut lui și pe care mama vrea să le arunce, dar am zis că de ce să le arunci când le pot folosi eu. Asta zice că este ediția a doua, Călugării și ispite, dar nu scrie anul. Are și notări și și-a notat el. I-am luat centura. Ce tare! Se par niște chestii așa, te duc înapoi în istoria familiei tale, chestiile astea. Dați că am mai găsit ceva scris. Nu mai găsesc. Și această carte este istoria unei pălării. Nu știu ce înseamnă. Dar asta am văzut imagini foarte frumoase și mi s-a părut foarte ok de schițat în acel Art Journal. Și aici aveți și ștampila străbunicului care deținea o fabrică de sifoane și limonadă în anii 1920. Deci era foarte recunoscut și a și suferit de pe urma acelei fabrici. Ia uitați ce frumoase sunt aceste imagini. Voi că sper că puteți vedea. S-au părut interesante. Și sunt mici povestioare. S-a părut chiar ok. Aici puteți vedea
mai bine ștampila. Este o carte legată cu mai multe cărți, cred că sunt într-una. Nici pe asta nu e trecută data, cel puțin îți rupte paginile. Și această, cred că un fel de almanah era, de pe vremea regelui Mihai. Știu că am văzut undeva anul. Ca să puteți vedea bine, mi-au plăcut foarte mult aceste picturi. Se par foarte drăguțe și foarte tari. Priviți aceasta. Și animalele cum sunt redate. N-am găsit exact anul, dar mi s-a părut foarte interesant, mai ales să putem desena. De ce nu? Deci vă dați seama astea de cum or fi supraviețuit în atâția ani. Și limbajul e așa ciudat. Anul 1939. Foarte interesant. Pentru a învăța cum să schițăm. Cred că era un fel de almanah. Din păcate nu e într-o stare foarte bună, ca majoritatea cărților, dar cred că o voi păstra pe aceasta așa cum este, pentru că e o parte din istoria noastră. Ce tare cum erau reclamele pe vremuri. Poate și folosim o chestie de asta în jurnal. Și uite florile. O schiță foarte rapidă. Cine e acesta? Măreșalul Averescu. Acestea au fost cam tot ce am găsit eu și acasă și ce am cumpărat. Sper să vă placă acest video și vă aștept într-un clip următor în care cu siguranță o să începem să folosim toate aceste mici comori în jurnalul de artă. Așa că dacă v-a plăcut acest video, dați un like, un subscribe la canal dacă nu ați făcut-o încă și noi ne vedem într-un clip următor. Pa, pa!